Frumoși mei Capricorni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna iunie, etalare unde vom vorbi despre iubire și bani. Vom începe, ca întotdeauna, cu cei care aveți deja o relație, să vedem care va fi atmosfera, nu știu, energia, vom vedea, din punct de vedere emoțional. Hai să vedem Capricornii care au o relație. Rege de bâte, 6 de cupe și 4 de cupe. La capătul cărților, As de bâte. Așii sunt un nou început. În acest caz, ia uite și turnul aici. Wow, ce ați făcut, dragii mei? Unii dintre voi ați fost despărțiți. Unii dintre Capricorni s-au despărțit recent sau s-au distanțat sau și-au luat o perioadă de, nu știu, da? Au stat departe. A existat, poate pentru unii dintre voi, nu știu, ați fost implicați într-un soi de trădare sau dezamăgire emoțională și asta n-a făcut decât să pună punct relației voastre sau s-a ajuns cumva la o saturație. Întotdeauna turnul arată o explozie, da? Am strâns de-a lungul vremii sau în ultimul an, am strâns în sufletul nostru foarte multă amărciune. Dacă vedeți că nu vocalizez bine, să știți că e de la dinți, că mi-au găurit și mandibula de sus și îmi fuge limba prin toate găurile. Turnul este ca o oală sub presiune, în care am acumulat și când am explodat. Când am explodat, ce am făcut? Ori am rupt relația, ori am zis hai să luăm o pauză pentru că așa nu se mai poate, dar aici vorbim despre un nou început. Pentru unii dintre voi, bineînțeles, n-are cum să fie pentru toată lumea. De ce v-ați hotărât să vă dați o nouă șansă, o nouă oportunitate? Pentru că aici există foarte multe amintiri care vă leagă, sunt foarte multe nostalgii, dor de cine erai, mi-e dor de cine eram împreună, mi-e dor de cine erai acum 15.000 de ani, mi-e dor de cum eram alături de tine. Foarte mult dor aici, foarte multă nostalgie. Asul arată un nou început. Există un skepsis aici. Acum, nu neapărat că v-ați despărțit pentru unii dintre voi, de-aia zic un skepsis. Nu neapărat toți Capricornii, sau mă rog, majoritatea Capricornilor au pus punct relații sau s-au distanțat. Poate să fi fost pentru alții dintre voi doar o perioadă de distanțare emoțională, de lins rănile, n-am mai vorbit cu partenerul de viață o lună de zile sau 2 luni de zile. Da, poate au fost discuții foarte intense, dar acum e un nou început. În ce sens? Începem conversația, începem să stăm de vorbă, ne mai zicem câte o vorbă, câte două, îl mai invit, hai să mâncăm împreună sau hai să ne așezăm la masă sau, da, deci aici e vorba despre încet încercăm să ne apropiem cu intenția de a ne recupera relația, de a recupera partenerul de viață. Vedem intenția și depunem eforturi, avem în cartea asta, avem leul aici care ne arată imaginea forței interioare sau a puterii interioare. Determinarea de care suntem capabili în momentul în care ne este foarte dor de ceea ce am avut sau am trăit lângă partenerul de viață. Indiferent care a fost durerea, aici are loc sau există capacitatea de iertare. Da. Acum, pentru alții dintre voi există varianta ca celălalt să fie, atenție mare, pentru că aici poate să fie imaginea narcisistului. Voi
Analizați bine pentru că poate unii dintre voi vă doriți ca această relație să funcționeze, pentru că vă e dor de cum era relația voastră în trecut. Dar analizați foarte bine pentru că 4 de cupe în primul și în primul rând vorbește despre a analiza ceea ce am în acest moment sau pe cine am lângă mine. Dacă ai imaginea narcisicului sau a persoanei cu atitudini narcisiste, e un skepsis aici, pentru că trebuie să fii capabilă să accepti, capabilă ca persoană, da? Să accepti că ai de-a face cu un narcisist. Și tu, indiferent cât de multe șanse ei da, poți să ajungi în același punct ca în trecut, să fii din nou deziluzionat sau dezamăgit sau înșelat sau trădat. Pentru că dacă ai de-a face cu o persoană care se gândește strict doar la binele ei în relație cu tine, e momentul să începi să vezi cu adevărat cu cine ai de-a face. De-aia spun. Depinde în care dintre aceste două categorii vă aflați. Ideea este că există varianta pentru toți să fie aceasta de a da o nouă oportunitate. Că va fi cu succes sau nu, depinde foarte mult de persoana care este implicată lângă voi și dacă într-adevăr simte la fel și își dorește să se producă această nouă șansă sau această nouă oportunitate. Pentru cei singuri, Capricornii singuri, hai să vedem ce se arată pe la voi prin grădină, dragii mei, din punct de vedere emoțional, sentimental în luna iunie. Avem steaua, avem cavaler de cupe și 10 de monede. Wow, da, la voi foarte frumos. La capătul cărților 8 de spade. 8 de spade mi-arată energia voastră, care este încă o energie temătoare, este încă o energie foarte reticentă. N-ai închis un capitol din viața ta. Dar ce capitol trebuia să închizi? Ăsta cu a fi pe protecție continuă. Da? De-aia ai atât de multe frici și încă ești foarte temător să lași pe cineva să intre în viața ta. Există o persoană care ori acum apare, ori, uite, așa, soarta face ca tu să cunoști pe cineva în această perioadă. Această persoană, într-adevăr, pare să fie un cuceritor sau pare să fie foarte, hai să zicem, șarmant, dar nu șarmant, că șarmant e ălălaltul de bâte. Ăsta e așa mai boem. E mai arată o certă sensibilitate, e persoana care, nu știu, e elegantă, îți deschide ușa la mașină, te învăluie într-un aer de iluzie. Atenție, aici avem steaua. Steaua e cea mai dezbrăcată carte din tarot și steaua arată, într-un fel sau altul, avertizează să fii capabilă să vezi printre gesturile pe care le face. Există posibilitatea să construiți o relație cu această persoană, dar există posibilitatea ca această persoană să aibă deja o relație serioasă și voi să nu cunoașteți adevărul sau să nu vă spună. Și aici este unde steaua înseamnă adevăr, steaua înseamnă intuiție, inspirație, habar n-am. Poate apărea cineva în viața ta, pentru unii dintre voi această persoană, insist, poate să fie într-o altă relație, iar pentru alții dintre voi poate să fie doar un jucător Don Juan care îi place să aibă la activ check, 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 că are mai multe femei pe listă, da? Sau o persoană neserioasă din punct de vedere emoțional. În ce sens? Nu vrea să se lege la cap cu o relație serioasă, ca să ne înțelegem, da? Și de-aia vorbim aici despre nu știu, ascultă-te, fii foarte, de-aia vorbește despre adevăr această carte. Cum am zis, steaua e cea mai dezbrăcată carte în tarot. Trebuie să vezi adevărul din spatele gesturilor acestei persoane. Pune la probă. Nu-ți folosește la nimic să stai blocată, reticentă, în frici, să nu te deschizi către altcineva.
dar trebuie să te deschizi într-un mod în care să miroși individul dacă vine cu lucruri serioase sau dacă e doar un Don Juan, de-aia spun. Na, e o chestiune de practică, dragă Capricorn, trebuie să treci și prin asta. Nu poți să stai, insist, blocat pe protecție, eu nu mă mai deschid emoțional, nu mai îmi trebuie, am închis, la revedere, aleluia, nu mai îmi trebuie relații. Nu, nici asta, dar nici această dezbrăcare emoțională încât să primești pe oricine în viața ta, chiar dacă intențiile lui par în principiu că sunt extrem de constructive, dar e cu skepsis, va trebui să știi să vezi adevăratele intenții. Pentru că cavalerii în tarot nu sunt persoane, nu reprezintă imaginea persoanelor stabile și solide, nu. Reprezintă imaginea jucătorilor, le zic eu, da? Cuceritorilor. Ăștia sunt pe acțiune, da? Pe experimentare. De-aia zic, încercați să fiți foarte atenți, ascultați-vă intuiția, puneți-i la probă, de ce nu, să vedeți cam care sunt intențiile. Că așa, la suprafață, totul pare ok. Dar când îi iei la purificat, cavalerii nu sunt persoane de încredere în totalitate. Hai să vedem. Din punct de vedere financiar, ce se arată pentru Capricorn în luna iunie? Care este atmosfera? Ok. Cavaler de monede. Ceva începe să se miște. Greu, dar se mișcă. Și aici vorbim despre un succes. Eu aș spune că pentru unii dintre voi, indiferent că pare că ceva stă pe loc sau se mișcă foarte greu, dimpotrivă, eu aș spune perseverați, dragii mei, chiar dacă e o perioadă stresantă. Voi continuați să perseverați, rămâneți determinați pe drumul ăsta pentru că veți ajunge acolo unde vă doriți. Unii dintre voi vă doriți să ajungeți la un succes, îl veți atinge. Dar Capricornul, am mai zis eu în alte etalări, nu are, pentru Capricorni drumul nu este atât de lin cât este la fel ca pentru alte zodii, de exemplu. Cumva fiecare dintre noi venim cu un anume bagaj din punct de vedere energetic, da? Ne naștem sub semnul Capricornului, eu sunt ascendent Capricorn și știu ce înseamnă. Ne naștem cu această, hai să spunem, dominanță a energiei capricorniene, care este o energie pe pozitiv, este o energie de construcție în timp, nu este o energie de am bătut din palme, am făcut hocus pocus și s-au îndeplinit lucrurile în viața mea, nu. Capricornul vorbește despre a urca, ca o capră care urcă pe un munte stâncos, cu determinare. Nu e ușor să urci un munte, nu e ușor să ajungi undeva în vârf, va trebui să știm va trebui să învățăm să trăim cu această energie și să nu o luăm ca pe o obligație negativă. Nu, luați-o ca pe o obligație de perseverență. Aia e. Trebuie să perseverez, trebuie să rămân determinat să fac, chiar dacă drumul e anevoios, chiar dacă pare că e foarte complicat, e stresant. Aia e, nu te opri din mers. Asta spun aceste cărți. La capătul cărților, uite, se vor așeza lucrurile, dragă Capricorn. Aici nu vorbim neapărat despre cei care aveți un proiect sau o relație, o afacere. Putem să vorbim din toate punctele de vedere. N-ai un job, du-te, caută, fă în așa fel, chiar dacă tu simți că pe zi ce trece te stresezi mai mult pentru că nu găsești, nu renunța aici. Doar eforturile ne duc la succes. N-avem cum altfel, da?
Nu renunța, du-te, mâine în altă parte, poimine în altă parte, nu-ți pierde niciodată focusul. Pentru că focusul este să ajung la acel succes, da? Să ajung la final, să ajung unde îmi doresc. E complicat? Da, aia e. Du-te mai departe. Continuă să depui eforturile. Aș spune că luna iunie va mai fi plină de, dacă vrei să le numești obstacole, luna iunie va mai fi plină de obstacole. După luna iunie lucrurile încep să se așeze. Lucrurile încep să devină echilibrate. Partea ta financiară se va pune pe picioare. Da. Mai e, ca și cum mai e puțin, ți se spune. Se va încheia. Toate aceste 3 cărți reprezintă și finalul. Mai e puțin, rezistă. Aici avem energia rezistentului, da? A căposului. Mai rezistă un pic, dar nu sta pe loc, totuși. Mai rezistă un pic, pentru că mai e puțin și se termină. Și de-aia spun că e posibil ca asta să fie ultima lună de stres pentru Capricorn. Doamne ajută, dragii mei, să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Putem să vorbim despre anumite câștiguri. Poate că nu vor fi câștiguri spectaculoase, dar după ce se termină această lună e posibil să fie câștigurile din ce în ce mai suficiente, îmi vine să spun, pentru voi. Nu vor fi nici atunci spectaculoase, dar vor fi într-atât încât nici să n-ai nevoie să ceri împrumut, dar nici să te lăfăi ca să zici că poți să începi să arunci cu bani în stânga și în dreapta. Va fi o chestie foarte, hai să spunem, echilibrată, un tantipomandi, da? Cam aia e. Nu mai am altceva pentru voi. Îmi place ce văd, dragii mei, din punct de vedere financiar. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare.